și asta care urmează aici. Da? Un negru. Asta? Asta e vecinii noștri. S-au mutat în ea. Cei care ziceai că își fac indieni. Da, nu indieni, arabi. Arabi. Asta nu știu. Și au lotul până în spate, aproape de... De pădure. Da. Case mari. Să fie frumos aici. E un cort foarte mult. Regal Place. Arată fain. La Regal. Da. Adică un loc regal. Da. Frumos. Case faine. Un pic cam mari. Cam foarte mult. Da. E exagerat de mari. Uite, de exemplu, asta care are colțul ăștia. Da. Mi se pare că asta e de vânzare sau a fost de vânzare cu 1,8. Și asta e 39 regal. Da. Deci asta e ghivecele, dar cred că sunt puse provizoriu. Ia. Uite și asta care e mare. Asta nu se mai termină. Ce mașință are în față? GTR. Da. Și la asta e când am venit eu aici odată, avea garajele deschise. Are în garaj, nu știu, două Porsche, un Porsche din ăla fain 911 și afară avea un van din asta vechi. Uite, și asta e pe dreapta, asta e casa originală. Asta a fost singura casă. Casă de aici din zona? Da, asta e originală și ăștia au avut tot lotul ăsta. Și ăsta avea ca și cum un teren de... a vândut tot terenul ăsta de aici. E singura casă S-a scos. de lotul ăsta. Sună cât o fi luat pe el. Uite, doi moși. Da. Foarte mult lucrează la grădină. Au căsuță faină și îngrijită, cu landscape îngrijit. Da. Au de unde să investească ceva și în landscape, dacă vă gândiți la Uite, aici, cât teren e aici. aici cred că a fost un loc bun de investit, numai că îți trebuie mulți bani. Loturile erau vreo 450 de mii un lot. Dacă te gândești, trebuie să pui o casă mare, să zicem 3500 de square feet, să zicem dai 700, vreo 850-900 de mii pe casă să o construiești, plus lotul, ajungi la 1,3. Și până la 1,8. Și au vins cu 1,8. Ai Și aia 500 care de a mii. avut la 1,8, că a fost foarte mult timp de vânzare, n-a avut lucruri foarte, foarte scumpe în ea. Da, dar era foarte mare și poziția. Mare și că e aici. Nu știu cât a dat-o, dar mă gândesc că a făcut vreo 2, 3, 400 de mii. Cred că și aici ai fost. Și asta e o străduță destul de frumoasă. Aha. Are case mai mici, Fain se mai vede. mari. Da, da, sunt faine. Și frumușel, clar. Și fain că și aici e pădure în spate, pe partea asta. Da. Și aici noi ne-am uitat la două case aici. Aici ai strada aia care e busy în spate. În spate. Aici, pe partea asta nu e bine. Pe partea asta... Partea arată mai bine. Da. Frumos. Iar și astea la Fain. pădure sunt faine. Plac. Și la voi e foarte fain. M-am uitat când m-am plimbat cu bicicleta. Pe zona voastră aveți una dintre cele mai faine poziții. În partea aia unde sunteți voi. E chiar pădurea în spate. Și în față sunt case ok. Pe aia, pe zona spre liceu, în partea aceea sunt case Mai mici. mici, da. Și neîngrijite.
Restaurantul e departe? Nu, 10 minute. Și aia a fost casa lui taică. Asta aici. Da, chiar asta aici, pe colț. Ia. Nu știu dacă mai ții minte. O, țin minte. Era jumate până... Și când mi-am amintesc. Așa cum am venit cu ai mei în 2008. A pus pe tata să-i... Sau i-a zis tata, tunde iarba, nu știu, să tot tundea. Atunci? Atunci, da. Ia. Ia, faină. Mi-a plăcut cel mai Da. mult casa asta, dar... Place și asta care o au acum foarte mult, dar asta e mai faină că era cu walkout, știi? Da. Și plus că era deschisă în sus, deci... Da, cu spațiu deschis de jos, vedeai sus și invers. Părerea mea, de exemplu, astea se numesc, la noi se numește bungalow, înseamnă un singur Nivel. etaj, Da. plus basement, bineînțeles, la noi. Și bungalow loft înseamnă bungalow cu loft sus. Adică cu încă un etaj, dar nu un etaj Tot complet și doar complet. cum aveau ei Deci, aici. cum aveau ei. Și ideea este că ai dormitorul master la primul etaj, știi? Mhm. Deci asta e perfect pentru Pentru cei mai în vârstă. mai în vârstă. N-ai nevoie Pentru să că urci. N-ai nevoie așa mult să urci scările, right? Ai baia și bedroom-ul și bucătăria pe același nivel. Uite, asta e de vânzare. Interesant, trebuie să vedem. Casă faină. Da. Și cu pădure în spate. Asta e funny story la casa asta care e acum de vânzare. Am mers la o petrecere acum nu știu cât, 5-6 ani, când lucra Grace la Iolanta. A fost ziua lui Iolanta, sau nu mai știu ce a fost, maybe a fost de Crăciun, o petrecere și ne-a invitat și am mers la casa aia. Și la casa lor, de Iolanta. Și când am ajuns, nu știu cum am început să vorbim cu unul cu altul, nu-i cunoșteam. Și am început să vorbim cu unii și chiar le spuneam că noi ne-ar interesa să ne cumpărăm casa aici. Era chiar vecinii care acum au pus-o de vânzare. Și tipul chiar atunci își pierduse job. Și eu i-am zis-o în glumă, nu vreți să vindeți casa, fără să știu că și-a pierdut job. Și eu el s-a chiar. uitat cam, pe aia mi-a zis că chiar acum își pierduse job. Bine, dar au rămas că își găsise alt job, știi? Dar vreau să știu, vreau să știu că... Că își pierduse. Exact. Deci chestii, eu am fost pe aici, m-am plimbat, dar nu știu să ies. Mâine dacă o să ies, ies și mă duc până acolo. Unde a fost casa. Dau o tură pe acolo, prin față. Că e puțin de mers cu Trebuie bicicletă. să scoatem bicicleta la Grace, să vin și eu cu tine mâine. Da. Am zis, din prima Să- zi când te-ai dus, am zis că mă duc. Păi să o Că vin? facem, să N-am o făcut-o. pregătim de diseară, să o umflăm. Da. Să... Las că o scot chiar acum. A, doar să o coborâm, da? Doar să o cobor și să... De-aia o să umflu și diseară, că durează. Sau aia cred că durează chiar mai puțin. Azi dimineață când am mai băgat niște aer la a ta, iar m-am zăpăcit, nu mai știam cum să fac. Trebuie să bat, să înșurubez de ăla. Da. Întâi o desumflasem, zic, ia uite mă ce am făcut, dacă nu dau seama cum zic, nu mai pot să La merg. vecin parcă zici că sunt țigănoși. Dar de ce nu și-or fi scos în spate, tot gândit. Aici era umbră, probabil, i-a vrut la soare. Dar exact, Nu, ei au vrut la umbră, cred că era... Sau... Nu știu, era nu de știu, dar e dimineață. foarte ciudat să scoți pe fața casei să...